Salut băieți! Astăzi vedem la schimb la un Hyundai Santa Fe 3 amortizatoarele față. Partea asta dreaptă am avut o problemă înainte, mi s-a rupt arcul în mărs. Am schimbat doar un arc. La moment dat aveam nevoie să fac un drum urgent. Și în partea ailaltă, partea stângă față, arc nou și amortizator nou. Deci, ca să-l demontăm, ridicăm mașina, scoatem roata, avem aici două șuruburi, aici încă unul de la stabilizator și partea de sus avem încă 3 șuruburi, ca să-l dăm jos, tot cu rulmentul de sarcină. Mai pun la partea de sus, ca să scoatem aceste 3 buleți. Trebuie să scoatem puțin piesa asta. Se scoate simplu. Ieșit. Sunt 3 clipsuri din astea care țin plasticuri. Și aici mi-ajunge așa. Sunt mai bine. Când s-a rupt arcul, mi-a distrus și burduful ăsta, partiția de praf. Și am comandat altă nouă. De la modelul Santa Fe 2, sper să fie aceeași. Pe Santa Fe 3 n-am găsit nicăieri. Tubular la 19, chei la 17. Vedem astea. Asta e cam greu. Trebuie să o forțați mai bine. Scoate șuruburile. Trebuie să l-am pornit puțin, îl lăsăm. 14. Scoatem ulițele astea 3 de aici. Dăm jos așa într-o parte, ca spate și de astea. Stabilizatorul ăsta scosă. Cu două gheare de compresat arcul, îl compresăm ca să putem monta discul vechi.
După ce am compensat arcul, scoatem piulița sus. Sarcină. Scoatem. E vechi și punem pe asta în acum. Vă arăt o diferență, ca să vedeți. Când lucrează asta nou, se apasă destul de mai ușor pe asta. De ce zic că-s bune? Cam se ridică la fel, asta puțin mai rapid, dar de apăsat ăsta nu se apasă, mai greu. Scoatem bucata să nu-ți mai crește ea de la duful vechi și acum să punem la asta nou. Am pus puțin vazelină și a intrat alunecat, a intrat perfect. Duful, așa. După ce am pus protecția asta de praf, ne asigurăm că avem cauciucul ăsta unde se sprijină resortul, arcul. Punem așa. Deci avem mai rond cauciuc care protejează elementul de sarcină de arc. Asta elementul de sarcină a fost schimbat la trecută. Asta are o poziție specială, așa? Se îmbracă. Are o tăietură aici. Elementul de sarcină, dăm drumul la ghearele astea. Ghearele, amortizatorul e gata pentru instalare la poziție. Asta, după ce îl fixăm, asta intră sus. Cum trebuie. Așa.
Opa, așa. Așa. L-am băgat, după cum ați văzut, din tăi stabilizatorul ăsta, fiindcă după asta, ăsta e foarte greu de pus la loc, dar e posibil. Pe roata, lași mașina jos și se ridică la poziția care trebuie. Dar am decis să fac așa, să nu mai scot încă o dată roata. Aici am pus, prindem puțin asta și dați punem piulețele sus. Niște vazeline aici. Eu mai trebuie să le scoate. Poate ieși mai ușor. Strângem piulețele astea. Gata, toate s-au strâns, toate piulițele. Acum punem roata și mergem pe partea ailaltă.